Bine v-am găsit, dragilor! Suntem la Deco Days 2023 și am aflat că voi sunteți frați. Da. Și împreună cu tatăl vostru ați făcut o firmă care produce în premieră niște lucruri senzaționale. Poți să ne zici tu? Da. Mă numesc Paul Sevan, reprezint firma Inipa împreună cu fratele meu Raul. Producem de 30 de ani placări din lemn. Tatăl nostru a deschis firma împreună cu mama mea, iar de 10 ani încoace ne ocupăm noi cam tot ce înseamnă de vânzări, marketing, asta mă ocup eu. Fratele meu se ocupă pe partea de producție. Producem lemnul ars, care suntem singurii producători în România la nivel industrial. El e și tratat pentru intemperii, pentru atingere, este printre cele mai rezistente placări din lemn pentru exterior. Producem și un lemn premium, un lambriu premium pentru interior-exterior. Cam tot ce înseamnă placări, în partea asta de molit, pin și larice, cam tot producem. Vreau să-l întreb și pe fratele tău, că el e pe partea de producție. Exact. Și știi că sunt foarte mulți oameni în România care zic: mai nu se mai fac lucruri la noi, nu se mai produc, nu se mai... Dar mie mi se pare că treaba asta este ceva inovator. Exact, încă chiar din contră, noi ca români suntem niște români harnici și niște români inovatori. Tocmai de aceea am reușit să fim chiar singuri în România, care, cum spunea și Paul, că facem produsul ăsta și poate cu mândrie am putea să spunem că ne numărăm printre firmele, chiar printre singurele firme din Europa care fac aceste produse, produsul de lemn ars și produsul de lemn premium, cum spunea, și ne simțim oarecumva mândri că noi ca români am reușit să facem lucrul ăsta. Dar ce înseamnă acest lemn ars? De ce e mai bun decât alte tipuri de lemn? De exemplu, dacă ai un lemn care e băițuit sau... Păi, în primul rând discutăm despre partea arhitecturală și partea estetică. Este ceva mult mai deosebit pentru faptul că este o ardere foarte controlată, încât să putem să avem o imagine arhitecturală foarte frumoasă. Rezistența lui e mult mai mare pentru că el e tratată de la 120 de grade în sus și rezistă mult mai mult la UV. Adică rezistența lui la UV este foarte puternică. Și nu necesită întreținere la 3-4 ani. Aici întreținerea este undeva la 8-10 ani, dar nu e o întreținere, e o reîmprospătare ca să fie vizual frumos și... Adică cine e mai pretențios, pentru că altfel ar îmbătrâni frumos. Ar îmbătrâni frumos. Singura mențiune care el nu rezistă dacă îl lovești, da? E foarte fragil la lovire, pentru că are pelicula de ardere de 5-6 mm. Da, asta e singurul inconvenient la el. În rest, rezistența lui este o rezistență mare, adică în toată lumea știe că în toată lumea se mai folosește lemn ars. La nivel mic sunt producători care produc în Japonia, că din Japonia normal a început ideea de lemn ars. Noi am încercat să facem pe diferite texturi, diferite frezaje, ca să scoatem cât mai în evidență fibra lemnului, să scoatem cât mai în evidență naturalețea lemnului și frumusețea lui, de fapt. De ce razele UV au un impact așa de mare asupra lemnului? Adică se întâmplă să afecteze razele UV un lemn băițuit sau lăcuit? Da, la lăcuire, orice lemn când înlăcuiești, lacurile tradiționale, la îngheți-dezgheți pe timp de iarnă, în timp, lacul începe să puște. Vine UV-ul și începe să-mi exfolieze încet, strat cu strat, lacul de protecție. Noi ce folosim? Folosim doar o ceară ecologică, nu folosim lacuri, vopsele, nimic, doar pe bază de ceară care pătrunde în lemn și nu creează acea peliculă de lac și e mult mai natural, lemnul mult mai bine respiră. De unde ați găsit utilajele sau cum ați făcut toată treaba asta? Că dacă e o inovație, bănuiesc, și destul de rară, cum reușiți să faceți la nivel industrial? Ce înseamnă la nivel industrial? Exact. În primul rând, la noi ca firmă ne-a plăcut întotdeauna să lucrăm cu utilaje cât de performante, ne-a plăcut să încercăm să
ținem pasul cu tot ce înseamnă tehnologia aceasta nouă. De aceea am și ales lazura de la Milesi, care este numărul 1 în lume, și începând cu ajutorul lor am reușit să avem utilajele speciale încât să putem să punem această ceară pe lemn să fie la 100% la baza ei finală. Și oameni, cum găsiți oameni? Că e greu cu oameni. Într-adevăr, este foarte greu cu oameni, dar tindem să credem că avem o familie, să spun așa, familia Enipau, în care avem oamenii noștri pe care ne bazăm și cu ei reușim să facem produsele acestea. De unde vine denumirea de Enipau? Enipau, prima dată Eni vine de la Beni, de că tatăl îl cheamă Beniamin, și Paul de la Paul. Adică Paul, fratele Exact, tău. fratele meu. Deci dacă firma are o așa istorie deja, înseamnă că au denumit firma când te-ai născut Practic, tu. exact, firma a fost când s-a născut el. Am înțeles. Eu încă nu eram conceput, cred că de-aia n-am intrat în... Da, dar uite ce frumos că continuați această tradiție. Voi de când ați început să lucrați cu tatăl vostru? Practic, noi lucrăm de mici. De când ne știm Ce de vârstă? mici, de la 10 ani, eram tot după tata, tot să învățăm, să ne plăcea să mergem tot timpul cu el. Vreau să fiu sincer, da, undeva până la 21-22 de ani nu am avut așa, nu știu, plăcerea aia internă și așa. Cumva simțeam și vedeam alți tineri ce merg în vacanțe, merg în tabere, eu mereu eram după lemn sau lucram cu lemn și nu pot să zic că până la 21-22 de ani nu mi-a plăcut ceea ce am făcut. După 21-22 de ani am început să se trezească în mine o pasiune față de lemn și devine ca un drog lemnul, adică nu te mai poți lăsa de el. Odată ce îi simți gustul, îi simți mirosul, nu te mai poți lăsa de el. Eu, sincer, nu mă văd făcând altceva. De acum încolo vreau să tind să ajung cât mai sus cu lemnul, să facem produse cât mai calitative, să facem produse cât mai inovative, ca să venim în ajutorul arhitecților și designerilor cu produse premium, produse de calitate. Până la urmă, pentru oameni, nu neapărat designerii Corect, și pentru arhitecți. oameni, da. Că, de fapt, lemnul e foarte important în legătură cu omul, fiind două chestii naturale și două chestii vii. Lemnul are o mare impact asupra omului. Sunt multe cercetări în care spune că inclusiv psihic te ajută dacă ai un lemn în casă, te ajută ca să scapi de depresii, să scapi de anxietăți, pentru că e ceva viu în casa ta, nu e ceva plastic sau... Ceva inert, fără da, viață, corect, nu? corect, Lemnul da, are viață. da. Tu ai simțit partea aceasta de sacrificiu într-un fel? Oarecumva da, ce m-a motivat să spun așa foarte mult, alegând și partea de producție, a fost faptul că îmi era foarte drag când vedeam că pun mâna pe un lucru, îl fac și a rezultat un lucru frumos, a rezultat un produs frumos, m-a făcut să lupt mai mult și să încerc să scoatem cât mai multe produse frumoase. E foarte interesant că probabil vă loviți de această problemă de vârstă. Oamenii se uită la voi, voi ziceți că firma Exact. are 30 de ani și atunci cum reacționați? Noi reacționăm prin faptul că avem pe tata în spate, care el ne reprezintă ca fiind fundatorul nostru de firmă, și totodată oamenii sunt și surprinși de ideea noastră că tineri am încercat să continuăm ceea ce au făcut părinții noștri și oarecumva compensează cu ideea că noi suntem tineri și firma este foarte veche. Părerea mea e că, da, ne lovim de unele problemele acestea, dar după ce clienții văd produsul nostru, arătăm portofoliu, încep să aibă încredere mult mai multă în noi, în ceea ce facem. Și în ultimii 3-4 ani nu ne-am mai lovit de chestia asta, până acum câțiva ani ne loveam mult de chestia de vârstă și că Nu înțelegeau. de unde și până unde am ajuns noi să producem. Dar în afară, când discutam cu clienți din afară, nu era asta de vârstă, erau bucuroși să stea cu un tânăr în industria lemnului, pentru că e greu în industria lemnului și nu vezi tineri care să vrea să facă ceva cu lemnul. Da, pentru că nici nu se gândesc că poate să fie o oportunitate de carieră, dar eu vă văd pe amândoi foarte înflăcărați. Da. Produsele, într-adevăr, sunt senzaționale, unice
și mă bucur că se întâmplă la noi în România. Deci, felicitări! Mulțumim, mulțumim.